Salut, sunt Mihai și am venit la Cridem, partenerul meu de tuning și piese, respectiv accesorii auto, pentru a vă arăta astăzi cum se montează capacele pe un set de roți clasice. După cum puteți observa, aici lângă mine există o varietate deosebită de capace care o să se potrivească cu siguranță bine și pe mașina voastră. Am venit la mașină și după cum puteți vedea am ales un set de capace de roți care să se potrivească foarte bine cu culoarea mașinii, pentru că au această dungă roșie. Însă înainte de a vă comanda setul de capace, trebuie să mergeți la mașină pentru a identifica pe anvelope mărimea jantei R14. Având în vedere că roțile noastre sunt pe 14, este obligatoriu ca această mărime să fie ușor identificabilă și pe pachetul nostru de capace pentru roți. Pentru operațiunea noastră avem nevoie de o pereche de mănuși, iar pentru îndepărtarea vechiului capac, atât de un cutter cât și de o șurubelniță. Pentru că cei mai mulți dintre voi v-ați asigurat capacele pe roți cu colierele de plastic, le vom îndepărta cu ajutorul unui cutter. Iar cu șurubelnița, în spatele unui braț, vom îndepărta ușor vechiul capac. Am desfăcut setul de capace, am luat primul capac și vă invit să-l întoarcem pentru a găsi împreună pe partea din spate acest semn de valvă. Pentru că aici vom regăsi de altfel o incizie în formă de U la care va trebui să fim atenți. Pentru că această zonă a capacului corespunde acestei zone de jante. Și poate puțin știu că fiecare capac vine însoțit de un inel metalic, care la rândul său are această formă de U și atunci o vom poziționa exact în zona indicată și vom fixa acest inel metalic în brațele special dedicate de pe spatele capacului de roată. Gata, suntem gata de montaj. Având în vedere cele spuse anterior, identificând așadar locul special pentru valvă, vom pune capacul în așa fel încât valva să vină exact în dreptul respectivului orificiu. Fixăm și aplicăm lovituri ușoare în așa fel încât să fie fixat foarte bine capacul pe jantă. Așa arată rezultatul muncii noastre. Am schimbat așadar capacele pe jantele noastre de iarnă. Având în vedere că se apropie sezonul rece, vă recomand și vouă să vă înfrumusețați setul de roți de iarnă cu capace de la Cridem. Acum că ați văzut cum se montează capacele de roți pe jantele clasice de tablă sau de oțel, vă invit să intrați pe cridem.ro la secțiunea accesorii auto pentru exterior, unde veți găsi practic toate modelele și dimensiunile pentru capacele de roți care se vor potrivi pe mașina voastră. Iar dacă sunteți din Oradea sau din apropiere, vă invit să ne vedem în magazinele fizice, pe Bulevardul Magheru numărul 22A, la Tuning Shop sau la Cridem, șoseaua Borșului numărul 58, pe data viitoare.